Așa. Și chezolul tataie. Tu doar de super Hai! Ia vorbesc cu Ana aia. Ia, aha. Ia bască. Ia. Dai un chiu. Aha. Ia. Frunzulioară! Ia uite. Fămâioară! Dragă, ziua de vară! Să rămână. Și noaptea de primăvară! Hai! Aha. Se trec oameni la o boară și dorm fetele pe afară. Primăvară! Tataie să dai un chiot. Tataie, dă un chiot acum, că vorbește cu Dani. Ia uite, ia ascultă. Ia zi, mai bine mă duc în casă. Bă, tată, să-i dați să vorbească la ureche. Ia, ia. Ia uite. Filmai până. Te chini să fii.